Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. De la sisteme de gaming, telefoane mobile și laptopuri trecem la alte nebunii pentru că a venit primăvara și am observat că mulți dintre noi au început să forțeze vremea caldă ieșind cu trotinete, role, skateboard-uri, biciclete și așa mai departe. Ei bine, am aici de la Xiaomi o trotinetă electrică pe care eu o consider nu neapărat atrăgătoare, însă destul de performantă și vom vorbi despre ea în minutele ce urmează. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Ei bine, avem aici de față Xiaomi Mi Jia M365. Cred că Mi Jia se numește sau așa se pronunță. În fine, este una dintre puținele trotinete care mi-au atras atenția. Și anume, avem o greutate maximă de 100 de kg suportată pentru utilizator. Ea cântărește 12,5 kg, are autonomie de 30 de km și o viteză maximă de 25 de km pe oră. Însă acesta nu-i tot, pentru că dacă ar fi doar atât, ar fi pur și simplu o altă trotinetă electrică. Trotineta mai are și alte funcționalități și bineînțeles alte avantaje, însă vom vorbi despre ele după ce trebuie să vă anunț să citiți manualul de utilizare. Este prima oară când nu arunc manualul de utilizare. Haideți să ne uităm prima oară la ghidon, pentru că, bineînțeles, ăsta e primul contact cu trotineta. Avem așa, ghidonul cu două manșoane de cauciuc, o manetă de frână, iar această manetă de frână este dotată cu un contact, deoarece în partea din spate, pe aripă, are un LED. Și în momentul în care apeși frâna, LED-ul începe să clipocească și avertizează pe cei din jur că tu ai început să frânezi. De asemenea, mai avem o sonerie de aluminiu cu un cârlig care se prinde de aripa din spate pentru a fixa trotineta în momentul în care aceasta se pliază. De asemenea, tot pe ghidon mai avem și accelerația, este foarte sensibilă, însă te vei obișnui destul de repede cu ea. Iar în final avem butonul de on-off pe care îl apăsăm o singură dată. Se aprind 4 LED-uri, dintre care unul este verde. Acest LED verde indică modul Eco. Dacă apăs de 2 ori pe butonul de pornire, modul Eco s-a oprit și cele 4 LED-uri, bineînțeles, acum mai am 3 pentru că s-a mai dus bateria din trotinetă, dar cele 4 LED-uri devin albe. Și vom vorbi imediat despre ceea ce înseamnă semnificația acestor LED-uri și ce indică ele. Până atunci, haideți să oprim trotineta. Aproape era să uit și de sistemul de iluminare al trotinetei. Practic, aici, în partea din față, integrat în acest ansamblu, este un LED ce nu te ajută doar să fii văzut, ci să îți și iluminezi calea pe timp de noapte. Așadar, de aceea am spus că este o trotinetă care încorporează aproape tot ceea ce înseamnă un sistem, sau mai bine spus, o modalitate de deplasare rapidă, eficientă și, bineînțeles, ecologică. Pe lângă faptul că am două feluri de sisteme de frânare, adică cel regenerativ de la motor și, bineînțeles, sistemul mecanic bazat pe disc, am lumini pentru siguranță și în față și în spate ca să pot să fiu văzut și de asemenea și soneria, dar asta nu ține neapărat de siguranță. Mergem mai departe și o punem pe masă ca să fie mai aproape. Aici avem cămașa cablului de frână, care iese frumos aici la baza ghidonului, iar aici este sistemul de pliere. Este un sistem destul de simplist, adică avem o siguranță și un singur levier pe care îl dai în jos, ok, și trotineta s-a fixat. În momentul acesta o poți căra în siguranță în poziția aceasta în care ea este pliată. Haideți să o punem la loc, pentru că mai avem treabă cu ea. Ok. De pliat înapoi este foarte simplu. O pui în poziție, tragi acest levier în partea de sus, ai grijă să strângi bine, ai pus siguranța și cu asta basta. Cablul continuă și iese pe aici și intră înapoi prin această porțiune, odată cu cablul pentru display-ul bateriei de sus, sau mai bine spus LED-urile de sus, deoarece aici se află și electronica acestei trotinete. Mergem mai departe către partea din spate, unde găsim baza trotinetei,
sub care se află și bateriile, și sunt o grămadă de baterii, vom vorbi imediat despre ele. Aici avem aripa, cu mențiunea să nu apeși cu piciorul pe aripă. Nu este făcută să fie apăsată, este făcută să fie folosită cu frâna. Și în final, aici, la capătul aripii, avem un LED. În momentul în care nu mai accelerezi și încep să frânezi, vedeți cum se aprinde? Și pentru că tot vorbeam de sistemul de frânare, aici în partea din spate, roata este dotată cu un disc și cu un etrier. Un etrier pe care îl putem găsi și la bicicletele cu disc. Este un etrier mecanic, adică are o plăcuță fixă și o plăcuță mobilă. Și în momentul în care frâna este acționată, cele două plăcuțe presează pe disc. Este foarte ușor de reglat, se poate regla în absolut orice bike shop sau atelier de biciclete și așa mai departe, sau de ce nu o poți regla chiar și tu acasă. Este foarte simplu și spre sfârșitul videoclipului vom vorbi și despre aceste reglaje. Și în final ajungem și la partea din față. Aici găsim motorul, este un motor cu o putere maximă de 500 de W și o putere nominală de 250 de W. Avantajul unui motor electric este următorul. Faptul că în momentul în care ai apăsat accelerația, cuplul este instant și în momentul acela se folosește de puterea de 500 de W pentru a-ți da un boost de energie și pentru a atinge viteza maximă. După ce ai atins viteza, puterea scade la 250 de W unde rulează în mod normal. De asemenea, acest motor este dotat și cu un sistem de regenerare a energiei în momentul în care nu mai apeși accelerația și începe să frâneze. Așadar, în momentul în care tu ai pus frână sau, mai bine spus, ai luat degetul de pe accelerație, trotineta începe să regenereze puțină putere. Practic, îți mai dă un boost de energie ca să nu se piardă absolut totul. În final, vorbim și de roți. Sunt două cauciucuri de 8,5 inch, iar înăuntru acestora găsim și două camere. Ce-i drept, un dezavantaj al unui astfel de sistem ar fi o pană. În momentul în care ai făcut o pană, trebuie să dai roata jos și să o schimbi exact ca la o bicicletă. Așadar, mare grijă pe unde mergi, deoarece sunt foarte multe cuie, pioneze și, bineînțeles, borduri care pot aduce un astfel de, sau mai bine spus, pot aduce o astfel de neplăcere. Acum că am vorbit despre trotinetă, hai să vorbim puțin și despre LED-uri, modul eco și așa mai departe. Iar aici pe telefon o am o aplicație, se numește Mi Home. Am pornit trotineta și acum suntem deconectați, dăm Connect Now. Trotineta scoate un sunet, un bip și în momentul acesta suntem conectați la trotinetă. Acesta este meniul principal, unde mi indică kilometri pe oră, momentan sunt 0 deoarece trotineta stă pe loc. Îmi arată nivelul bateriei, media vitezei și, bineînțeles, câți kilometri am mers într-o sesiune. Un swipe în dreapta îmi blochează motorul. Mai departe, în această aplicație avem aici 3 puncte și avem activat modul Cruise Control și Taillight Always On. Asta înseamnă că LED-ul de pe aripa din spate este aprins mereu și în momentul în care pui frână, el începe să clipocească. Dar îl poți opri și în momentul acesta el se aprinde doar atunci când acționezi maneta de frână. Mai departe avem Energy Recovering Strength. Acesta este frâna regenerativă care are 3 pași: Weak, Medium și Strong. Însă Xiaomi recomandă să fie folosit doar modul Weak sau modul Mediu, deoarece modul Strong poate solicita prea mult bateria și pot interveni diverse neplăceri în utilizarea trotinetei. Mai departe avem o opțiune de a pune o parolă pentru acest vehicul. Putem upgrada firmware-ul, putem face factory data reset în cazul în care vrei să dai reset la toate statisticile trotinetei. Basic info. Aici avem serial number-ul, versiunea softului și, bineînțeles, temperatura trotinetei, care în momentul acesta este de 25 de grade Celsius. Battery info. Îmi spune cât la sută mai am, nivelul bateriei, adică 7814 mAh. Battery status, sau mai bine spus aici este viața bateriei. Spune că este normal și, bineînțeles, alte software-uri și detalii despre această baterie. Dăm înapoi, avem setări pentru unit, dar noi fiind în România vom folosi sistemul metric, nu sistemul imperial. Și aici mai avem speed and mileage.
Aici îți spune viteza curentă a vehiculului, cât ai mers cu el într-o singură sesiune și, bineînțeles, ultima opțiune îți indică câți kilometri mai ai de parcurs cu bateria pe care o ai valabilă. Aceasta fiind 100%, în momentul acesta pot să merg 30 de km liniștit, fără absolut nicio problemă. Revin asupra modului Cruise Control, care se activează foarte ușor și mi se pare foarte interesant că nu are o viteză prestabilită. Adică nu trebuie neapărat să mergi cu 15 km la oră, nu trebuie neapărat să mergi cu 10 km la oră. Am să învârt puțin motorul deoarece acesta nu pornește de pe loc. Și mi se pare absolut normal să nu pornească de pe loc, pentru că să spunem că ai ține trotineta parcată, atingi asta din greșeală și îți pleacă trotineta de lângă tine. Așadar, o să învârt puțin. Ok. Îndată ce trotineta este în mișcare, trebuie să ții accelerația timp de 5 secunde până auzi un bip. Și în momentul acesta ea funcționează în modul Cruise Control la viteza la care tu te-ai acomodat. Iar ca să dezactivezi acest mod, apeși odată și s-a oprit instantaneu. Înainte de a vorbi despre avantajele și dezavantajele unui astfel de mijloc de transport, haideți să ne uităm să vedem ce mai găsim în ambalaj, deoarece cei de la Xiaomi au fost niște băieți foarte drăguți și ne-au mai trimis în pachet, nu nouă, ci în absolut orice pachet, două cauciucuri de rezervă cu o cameră de schimb și încărcătorul. Acest încărcător poate încărca bateriile în aproximativ 5 ore. De asemenea, cei de la Xiaomi recomandă încărcarea după fiecare utilizare. Așadar, vii seara acasă, îi pui la încărcat și cu asta basta. De asemenea, mai avem și un mic adaptor pentru absolut orice fel de compresor și practic nu e neapărat un adaptor, însă aici este foarte mic spațiul și în momentul în care nu încape un cap de pompă, folosește acest adaptor deoarece se poate coti. Așa, manualele de utilizare despre care am vorbit mai devreme și pe care încă o dată recomand a fi citite. Și în final mai avem un multitool ce te ajută să asamblezi bicicleta, doamne, nu mai gândul la bicicletă în stă. Te ajută să asamblezi trotineta. Cam acesta ar fi în pachet. De asemenea, cutia în care ea este ansamblată este imensă și ar fi ceva de genul acesta. Așadar, în momentul în care achiziționezi această trotinetă, pregătește-te să vii cu cineva forțos sau dacă nu, o mașină sau dacă ești tu forțos. De asemenea, am spus că are 12 kg, este destul de greoaie pentru o trotinetă și sincer sunt multe biciclete care cântăresc doar 9-10 kg în funcție de construcție. Însă, care sunt avantajele acestei trotinete? E bine, este o soluție ecologică de transport, este silențioasă, consumă doar energie electrică, nu poluează și, pe lângă asta, nu transpiri vara în momentul în care vrei să ajungi din punctul A în punctul B. Ce diferențiază această trotinetă de altele ce există pe piață în momentul acesta? E bine, este faptul că vine dotată din fabrică cu un sistem de iluminare și pe față și pe spate, are două sisteme de frânare care sunt foarte fiabile și cel de la motor regenerează energia în momentul în care nu mai ții accelerația apăsată. Al doilea sistem de frânare este cel cu disc. Este un sistem foarte simplu, mă rog, mai mult sau mai puțin simplu, însă este foarte ușor de servisat, este foarte ușor de schimbat plăcuța, este foarte ușor de schimbat discul și se găsesc componente de schimb absolut oriunde vrei tu, ceea ce mi se pare un avantaj. De asemenea, bateria ține în jur de 30 de km. Acum, dacă stai în București și te duci dintr-un capăt în celălalt al Bucureștiului, tot nu ai 30 de km de parcurs. Bine, acum nu vorbesc dacă stai efectiv din Buza Bucureștiului în Buza Bucureștiului, dar de la suburbie către centru și înapoi, trotineta se va descurca destul de bine. De asemenea, are un timp relativ decent de încărcare, adică 5 ore, să fim serioși, dacă te duci la serviciu și ai munci, să spunem, 6 ore pe zi, în momentul în care ajungi, o pui la încărcat și atunci când ai plecat, trotineta este complet încărcată și nu mai bună să te ducă înapoi acasă. Care ar fi dezavantajele trotinetei? Ei bine, aceasta este destul de greoaie. La 12,5 kg deja vorbim la greutatea unei biciclete. Însă, o bicicletă este foarte greu de depozitat, adică nu toate bicicletele sunt pliabile, unele sunt mai mari, unele sunt mai mici, ocupă spațiu și bicicletele au nevoie de mentenanță
cel puțin din 6 în 6 luni de zile. De asemenea, trebuie să ai grijă cu schimbătorul, trebuie să ai grijă cu frânele, să fie reglate și așa mai departe. Un al doilea dezavantaj ar fi faptul că în București nu există drumuri neapărat extraordinare. Așadar, va trebui să umbli cu ea cu cauciucurile puțin mai desumflate. De ce? Ca să nu fie foarte tari. Nu este neapărat un dezavantaj, ci mai degrabă un factor de confort. Trotineta este un mijloc foarte rapid de evitare a traficului și foarte mulți dintre voi, până și eu aș face chestia asta, m-aș băga printre mașini, însă nu este recomandat să faci acest lucru. Dacă mergi cu ea prin trafic, mergi pe partea dreaptă a carosabilului, dacă mergi pe trotuar, respectă oamenii, nu-i claxona, nu-i lovi și nu avea pretenția să se dea la o parte din fața ta, deoarece tu mergi pe unde ei ar trebui să meargă, nu invers. Am menționat mai devreme despre reglajele acestei trotinete. Este foarte important ca în momentul în care achiziționezi trotineta și pui bucata aceasta în ghidon, să ai grijă să strângi șuruburile. Bineînțeles, le poți strânge cu acest tul micuț pe care îl găsești în pachet, însă recomand să ai la tine o drăcie de asta. Un multitul de bicicletă cu imbusuri și o șurubelniță și un cap stelat. Însă, de ce spun că ai nevoie de aceasta? Aici, în partea din spate, pentru că există un etrier exact ca pe bicicletă, e bine, poți să folosești exact același multitul pentru reglaje. Și sunt 1, 2, 3, 4 șuruburi pentru a regla această trotinetă. Șurubul acesta strânge cablul, șurubul acesta se învârte așa și depărtează sau apropie pentru a regla cursa. Cele două șuruburi fixează etrierul pe poziția lui și are câțiva milimetri în interior sau câțiva milimetri în exterior. Trebuie să fii foarte atent în momentul în care îl reglezi ca discul să nu atingă plăcuța. Și bineînțeles, pe partea opusă mai are un șurub care reglează plăcuța din dreapta mai în față sau mai în spate. Dar în cazul în care nu știi cum se reglează un astfel de etrier, sau mai bine spus, nu știi ce să faci, te rog frumos să mergi la un atelier unde sunt oameni care se pricep la așa ceva, pentru a nu o face lată, nu a face vreo prostie sau să spui viața în pericol. Pentru că în momentul în care a cedat frâna și tu ai nevoie să frânezi, Doamne ferește să nu te lovești de ceva din camion sau mai știu eu ce alte nebunii. Ei bine, trag linie și spun aici că această trotinetă este modul perfect, aș putea spune, pentru transportul urban. Însă, aș vrea să menționez faptul că personal nu consider că ar fi un replacement, ca să spun așa, pentru o bicicletă sau o trotinetă la care trebuie să dai cu piciorul, un longboard sau orice alt mediu acesta de divertisment. Însă, mi se pare o unealtă foarte utilă și atâta timp cât este tratată ca o unealtă, e bine, te va satisface în proporție de 100%. De ce? Pentru că atâta timp cât ai grijă de ea și ea te va duce unde vrei tu. Mare atenție cum o manipulezi, mare atenție când mergi cu ea și mare atenție la mediul înconjurător. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, aceasta a fost trotineta de la Xiaomi. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile, prețuri actualizate, dar și linkul și prețul către această trotinetă, care, apropo, se învârte undeva la 1800 de lei. Iar întrebarea mea pentru tine este următoarea. Care crezi că ar fi mijlocul de transport perfect într-un București aglomerat, în care, bineînțeles, cu toții știm ce se întâmplă la Unirii la orele de vârf și, bineînțeles, cu toții știm ce se întâmplă în trafic? Salut!